profesor de filosofie și director al liceului. Pare bine, să rămână. Sunteți de filozofie? Da. Voiam de foarte mult timp să cunosc un filozof, că am o întrebare și Vă rog. care voiam să o adresez. Înainte să se inventeze scuzele, exista greșeala? Nu m-am gândit Nu la v-ați gândit la asta asta, niciodată. Da. Dumneavoastră nu spuneți, sunteți de matematică. Nu, de religie. Ia uite, o recunoaște, iertați-mă, n-am vrut să... Aici pentru dumneavoastră o întrebare, dacă se poate așa. Da, spuneți, ce întrebare? Când se îngroapă un chelios, adică când moare un chelios, se păstrează datina aia să-i pui un peptene în buzunar când îl bagi în sicru să-l pui în mormânt? Da. Păi și noi ironic așa față de el, adică mi se pare bătaie de joc, ce dracu să facă cu peptele ăla, nu?